Suntem în direct. Mai așteptăm să intre cineva. Da, înainte de a trece la 44, Ziceți, da. la o să fac referire la 91. În regulă. Începem, că vor mai veni pe parcurs. Bună seara! Bună seara! Continuăm cu emisiunile începute în acest sezon și împreună cu președintele Partidului România Noastră, domnul dr. Gheorghe Funar, vom dezbate astăzi problema dreptului de proprietate în România. Și mai ales vom insista asupra vânzării pământului românesc la străini, pornind de la prevederile constituționale. Da. Permiteți-mi pentru cei care ne urmăresc să fac referire la prima Constituție care a fost adoptată în țara noastră după lovitura de stat din decembrie 1989. Este vorba de Constituția din 1991, care la articolul 41 a prevăzut următoarele. La protecția proprietății private, aliniatul 2 preciza următoarele. Proprietatea privată este ocrotită în mod egal de lege, indiferent de titular. Cetățenii străini și apatrizii nu pot dobândi dreptul de proprietate asupra terenurilor. A fost o prevedere foarte bună, corectă în interes național. Însă, de la această prevedere, din Constituția din 1991, s-a ajuns la un cu totul alt text, modificat în urma revizuirii Constituției din anul 2003 și îl rog pe secretarul general al partidului nostru, domnul Mândru Petru, să lectureze articolul 44 din actuala Constituție și dacă insistați mai ales asupra aliniatului 2. Da. Articolul 44 din Constituția actuală se referă la dreptul de proprietate privată. Aliniatul 2 prevede următoarele. Proprietatea privată este garantată și ocrotită în mod egal de lege, indiferent de titular. Până aici, cred că o parte din prevederile celelalte... S-a preluat textul din Cetățenii străini și apatrizii pot dobândi dreptul de proprietate privată asupra terenurilor numai în condițiile rezultate din aderarea României la Uniunea Europeană și din alte tratate internaționale la care România este parte, pe bază de reciprocitate, subliniez acest fapt, în condițiile prevăzute de legea organică, precum și prin moștenire legală. Deci, iată că este diferență între... Diferența este uriașă între textul constituțional din 2003, comparativ cu cel din 1991, referitoare aceste prevederi la teritoriu. Ce spune dicționarul explicativ al limbii române? Pământ înseamnă teritoriu, regiune, ținut. Deci, practic, prin Constituția revizuită din 2003, s-a permis, este o virgulă foarte bine pusă în aliniatul respectiv, în condiții de reciprocitate, s-a permis să se vândă pământul românesc la străini. România este singura țară din Uniunea Europeană unde este posibilă vânzarea pământului românesc la străini. Alte țări au interzis prin Constituție sau prin alte legi, au interzis vânzarea pământului din țara respectivă la străini. Exemplific aici Germania, Franța, Austria, Ungaria și foarte multe alte țări. Prevederea din articolul 44 pe care l-a lecturat colegul Mândru contrazice alte texte constituționale. La articolul 3 aliniatul 1 din legea noastră fundamentală se precizează teritoriul României este inalienabil. Dacă este inalienabil, nu poți să-l vânzi, să vinzi teritoriul la străini, iar
la aliniatul 4 al aceluiași articol 3 se precizează că pe teritoriul statului român nu pot fi strămutate sau colonizate populații străine. În condițiile în care s-a trecut masiv la vânzarea pământului românesc la străini, proprietarii respectivi vor veni în România și se încalcă astfel prevederile aliniatului 4, se va ajunge la strămutarea sau colonizarea de populații străine. Pământul din România este bun național, este fertil, extrem de, în subsolul lui se află extrem de multe bogății. Pe această temă a vânzării pământului românesc la străini și multe alte subiecte de actualitate din ultimii 33 de ani, am scris o mulțime de articole pe care le-am publicat în 3 cărți. Le-am dat în perioada 2011, 2012, 2013, le-am dat titlul Holocaustul împotriva românilor, Holocaustul împotriva poporului român și volumul din care am citat câteva fraze l-am intitulat, dacă se vede astfel, mai sus, ziceți, Holocaustul din grădina Maicii Domnului. Am descris în articolul din această carte ce s-a întâmplat. Am făcut o scurtă istorie a modalităților în care oculta mondială, care conduce Uniunea Europeană, a impus conducătorilor de atunci ai României și celor de acum, cei din 2003 și până în prezent, le-a impus vânzarea pământului românesc la străini. S-a mai încercat o revizuire a Constituției în anul 2013. Atunci eram secretar general al Partidului România Mare și partidul nostru a înaintat la Comisia de Revizuire a Constituției o mulțime de propuneri, între care am să fac referire la una singură care se referă la acest articol 44. Partidul România Mare a fost singurul care s-a opus la vânzarea pământului românesc la străini. Noi am propus atunci aceste comisii să se adauge la articolul 44 un aliniat 10 cu următorul text. Este interzisă vânzarea pământului românesc la persoane fizice sau juridice străine. Cetățenii români care vând terenuri la străini sunt condamnați la închisoare pe viață și li se confiscă întreaga avere. Din păcate, această prevedere, în primul rând, din diverse motive, cei care conduc Uniunea Europeană, Comisia Uniunii Europene, de fapt Guvernul Uniunii Europene, pe care nu l-a ales nimeni, format numai din evrei, nu știu care au fost motivele care i-au determinat să renunțe la revizuirea Constituției României din anul 2013. Însă, în baza Constituției din 2003, s-a prevăzut că, fac o paranteză și subliniez că articolul pe care l-a citit domnul Mândru și care se regăsește în Constituție a fost adoptat în 2003 și România a intrat în Uniunea Europeană în 2007. Deci s-a adoptat un text în Constituție fără ca România să fie țară membră a Uniunii Europene și s-a prevăzut că după ce vom intra în Uniunea Europeană se poate vinde teritoriul României la străini în condiții de reciprocitate. Dar nicio țară membră a Uniunii Europene nu a acceptat vânzarea la străini, deci ca atare toate vânzările care s-au făcut începând cu anul 2014 încalcă prevederile Constituției și sunt ilegale. Ce s-a prevăzut de către delegația României care a negociat în genunchi aderarea țării la Uniunea Europeană, delegație formată în majoritate din alogen și cu președintele tot alogen, s-a încheiat atunci un acord cu conducerea Uniunii Europene prin care România a fost și a rămas prima și singura țară din Uniunea Europeană care s-a angajat să vândă pământul țării la străini nu mai repede de 7 ani de la aderarea la Uniunea Europeană. Aderarea a avut loc la 1 ianuarie 2007. Din 2014 s-a trecut la vânzarea pământului românesc la străini. Țin să subliniez faptul că trăim aici în grădina Maicii Domnului. Pământul din România este pământ sfânt.
nu este nici al meu, nici al colegului Mândru, nici al dumneavoastră, cei care ne priviți, este al neamului nostru, al poporului primordial. Get este pământ din grădina Maicii Domnului, pe care nu avem voie să-l vindem la nimeni. Nici o țară nu-și vinde teritoriul la străini. Decât la noi în România s-a întâmplat și se întâmplă acest lucru. Partidul România Noastră se pronunță împotriva vânzării pământului din țara noastră la străini și pentru adoptarea rapidă a unei legi se poate rezolva problema, după părerea mea, și printr-o ordonanță de urgență cu care s-au obișnuit toate guvernele post-decembriste ca să conducă țara. Printr-o ordonanță de urgență ne putem alinia la legislația din Germania, din Franța, Austria, Ungaria și multe alte țări, inclusiv din Israel, și să se interzică prin ordonanță de urgență vânzarea pământului românesc la străini, iar cel care a fost vândut din 2014 până în prezent să fie răscumpărat de statul român și valorificat în interes național. Vă rog. În mod normal, având în vedere faptul că celelalte state din Uniunea Europeană, și nu numai din Uniunea Europeană, și din afara Uniunii Europene, din Europa, n-au adoptat o asemenea prevedere nici în Constituție, nici în lege, înseamnă că, fiind singurii care am adoptat o asemenea prevedere, ăsta a fost prețul pe care, sau a fost unul dintre prețurile pe care l-au impus cei de la Uniunea Europeană ca să aderăm. Iar rezultatul poate să fie chiar cel pe care l-au pățit, după cum vorbeam și în emisiunile trecute, l-au pățit palestinienii care au vândut o parte din pământ la israeliți și ca atare astăzi vedeți sau vedem în ce situație se află. Acum vă întreb puțin, acum se desfășoară în Ținutul Gaza, după 7 octombrie anul acesta, se desfășoară cel mai mare holocaust din istoria omenirii, după opinia mea. Este mult mai barbară atitudinea statului Israel față de palestinieni, față de atitudinea pe care a avut-o regimul hitlerist și hortist împotriva evreilor în al doilea război mondial. Din câte am citit și destul de multe cărți am citit pe tema Holocaustului, am avut șansa să întâlnesc și să obțin mărturii din partea unor evrei care au scăpat, au supraviețuit din lagările de exterminare din Germania. Nu mi-amintesc din ce am citit sau din ce mi-au relatat ei că hitleriștii s-au purtat atât de crud, de barbar cu evreii din lagările de exterminare din Germania, comparativ cu atitudinea pe care o are acum statul Israel împotriva palestinienilor. Atunci nu am întâlnit o asemenea atitudine a lui Hitler și a colaboratorilor lui împotriva evreilor, respectiv să nu le dea de mâncare săptămâni la rând, să nu le dea apă, să le întrerupă curentul electric, să nu le dea căldură. Așa era în Germania, în Palestina nu e cazul. Deci aceste modalități de acțiune ale statului Israel din 7 octombrie până în prezent și în perioada următoare întrec cu mult holocaustul împotriva evreilor de care au avut această nație, a avut parte în al doilea război mondial. Din păcate, nu se caută și nu se dorește să se găsească soluții pentru pace și pentru înființarea pe pământul palestinian a statului Palestina, să existe cele două state și să se respecte ceea ce s-a convenit între marile puteri și cu acordul Organizației Națiunilor Unite în primăvara anului 1948, când s-a înființat statul Israel. Atunci, noul stat înființat, Israelul, a avut o populație de 600.000 de locuitori, din care 400.000 au provenit, au fost evrei din România, salvați de poporul român și de regimul Antonescu. Mareșalul Antonescu,
conducătorul de atunci a României, a interzis tuturor instituțiilor statului român să colaboreze cu Germania hitleristă și Ungaria hortistă pentru a trimite evrei din România la lagărele de exterminare din Germania. Mareșalul Antonescu a interzis să plece vreun evreu din România în lagăre. Ca urmare, s-a ajuns să fie salvați peste 400.000 de evrei, au fost ajutați să plece în Palestina și au contribuit decisiv prin numărul lor la înființarea statului Israel. Ca urmare, fostul președinte al statului Israel, Shimon Peres, și șeful comunităților evreiești din timpul celor de-al doilea război mondial din România, Alexandru Șafran, căruia am avut șansa în vremea când eram primar să-i confer titlul de cetățean de onoare al municipiului nostru, amândoi au prezentat în Parlamentul de la București, au adus mulțumiri poporului român pentru faptul că a contribuit la salvarea a peste 400.000 de evrei în al doilea război mondial. Noi, cei din Partidul România Mare, ne îngăduim să solicităm autorităților statului român să lupte pe toate căile pentru încetarea Holocaustului din Fâșia Gaza, încheierea păcii și trecerea la relații pașnice de colaborare între Israel și poporul palestinian, așa cum a reușit conducătorul României dinainte de decembrie 1989, președintele Nicolae Ceaușescu. Aș vrea să prezint câteva date privind suprafața agricolă pe care o are România și aș începe cu suprafața totală a României, care se află sau este cam de aproape de 24 de milioane de hectare. O zic în hectare ca să pot să fac legătura și cu suprafața agricolă, care este tot în hectare. Suprafața agricolă este de aproximativ 15 milioane de hectare, 14,7-14,8 milioane de hectare. Dintre aceste 14-15 milioane de hectare, ca suprafața agricolă, 9,4 milioane, deci 63-64%, îi reprezintă terenul arabil. 3,3 milioane pășuni, 1,5 milioane hectare fânețe și așa mai departe, livezi și pepiniere, vii, etc. Ei, iată ce zestre extraordinară, nu vorbim numai cantitativ, vorbim și calitativ, deci România are un fond agricol extraordinar de valoros. Acest fond agricol nu se poate să fie cedat, să fie vândut, să fie transferat la străini, așa cum s-a întâmplat după 1990 sau după 1989, pentru că ceea ce s-a făcut, făcându-se fără această prevedere de la articolul 44 din Constituție, adică pe bază de reciprocitate, iată că aceste transferuri, aceste cumpărări de pământ de către străini sunt absolut neconstituționale, adică nelegale. Și ca atare ele trebuie neapărat să fie anulate. Asta este soluția, pentru că putem face o paralelă cu situația, de exemplu, din 1940, 40-44. De aici, din Ardeal, când hortiștii au, ei fără nicio legitimitate, dar să vedeți ce au făcut. În 1940 ei au dat o ordonanță, să vedem dacă o găsesc, 1441, prin care orice transfer de proprietate, inclusiv transferul sau intrarea în proprietate în urma reformei agrare de după primul război mondial, au fost efectiv anulate de guvernul hortist,
nu numai cele dobândite în urma acestei reforme agrare, dar și în urma transferului normal, cumpărări, vânzări de imobile. Deci, efectiv, au fost anulate aceste transferuri de proprietate și cei care au pierdut întotdeauna n-au fost maghiarii sau maghiarizații, ci au fost românii. Situația s-a repetat după 1989. După 1989 au elaborat mai multe legi guvernanții post-decembriști, prin care efectiv s-a ajuns ca aceste legi hortiste să fie reluate și aplicate după 1989, ajungându-se ca fondul funciar de după 1989 să fie retrocedat celor, domnul Pop, Sabău Pop zice, și nu numai, domnul Lechințan și alți, alți români care au cercetat aceste transferuri, spun că am revenit cu situația fondului funciar mai dinainte de Horea, de răscoala lui Horea, Cloșca și Crișan. Deci, iată că ajungem în 1784-85, deci înainte de anii aceștia. Vă dați seama în ce situație ne-au adus și aș putea să enumăr câteva dintre aceste legi sau aceste legi care ne-au adus în această situație. Eu aș zice să nu insistăm asupra lor, că deci, nu ne permite timpul și nici cei care ne urmăresc da. nu înțeleg mare lucru din numărul legii respective. Trebuie să le spunem celor care ne urmăresc lucrurile... Olotorazna. Nu, să le prezentăm limpede pe înțelesul tuturor. Da. S-a dus și se duce de către Oculta Mondială o politică diabolică care vizează pe fond mutarea statului Israel aici în România, în grădina Maicii Domnului. Pentru a se ajunge la acest obiectiv, s-a recurs la diverse modalități. Una dintre ele a fost înstrăinarea pământului. Pentru această înstrăinare s-a recurs la două variante până acum. Una pe calea retrocedărilor, pe care ați amintit-o dumneavoastră, și au fost adoptate o mulțime de legi, România fiind singura țară din fostul lagăr socialist, unde, prin lege, Parlamentul țării a acceptat retrocedarea în natură a proprietăților revendicate. Și s-a ajuns pe această cale a retrocedărilor prin foarte multe falsuri, făcute mai ales în ceea ce privește conținutul cărților funciare și prin hotărâri strâmbe luate de instanțele de judecată din România, la cererea unor persoane fizice și juridice maghiare din România și din Ungaria, s-a ajuns să se retrocedeze suprafețe uriașe de teren, mai ales în Ardeal, către Ungaria și bisericile ungurești. Ca urmare a acestor retrocedări, s-a ajuns ca, mă refer nu numai la terenuri, ci și la clădiri, s-a ajuns ca anual poporul român să plătească Ungariei peste 500 de milioane de euro sub formă de chirii și subvențiile pe care nu le încasează românii, ci le încasează practic autoritățile statului ungar. La această modalitate la care s-a recurs mai ales în Ardeal pe calea retrocedărilor, s-a adăugat vânzarea pământului românesc la străini. Au fost adoptate, mai ales după anul 2003, în baza modificării aduse Constituției din 1991, care interzicea vânzarea pământului la străini și la apatrizi. Ce sunt apatrizii? Poate mulți oameni nu s-au întâlnit cu cuvântul ăsta. Înseamnă persoane care nu au țară. Deci, prin Constituția României s-a prevăzut că pământul sfânt din grădina Maicii Domnului poate fi vândut la orice cetățean de pe planeta Pământ. Nu trebuie să aibă nici măcar țară. Foarte multe legi care au făcut deosebit de permisivă vânzarea pământului românesc la străini au fost adoptate în timpul
guvernului condus de alogenul Victor Viorel Ponta. Prin una din legile adoptate în vremea lui, s-a stabilit că primul ministru are în subordine Agenția Națională a Domeniilor Publice și el, în calitate de prim-ministru, poate să vândă la străini ce suprafață vrea din România. Legea s-a votat în Parlamentul României. Nu am auzit și nu ați auzit, sunt convins, nici dumneavoastră, partide politice care să se opună la această vânzare a pământului românesc la străini. Mai mult, se păstrează, din păcate, un secret aproape absolut asupra suprafețelor care s-au vândut de terenuri agricole la străini, la nivel național, la nivelul fiecărui județ, la nivelul fiecărei localități. Niciun partid politic, fie că a fost la putere, fie în opoziție, că fac cu schimbul la conducerea țării, niciunul nu a avut curiozitatea să afle ce suprafețe s-au vândut la străini, unde, în ce județe, în ce localități, care sunt sumele pe care statul român, respectiv poporul român, le plătește acestor noi proprietari de terenuri în România. Pentru că este vorba de vânzarea de pământ care înseamnă teritoriu. Noi nu avem voie, repet acest lucru, nu avem voie să vindem teritoriu. Strămoșii noștri, cu mii de ani înainte de Hristos, s-au luptat pentru apărarea pământului strămoșesc din Geția. Îmi amintesc de Marea Bătălie de la Adam Clisi din anul 530, când Imperiul Persan, armata, am citit în unele lucrări ale unor istorici, estimau armata Imperiului Persan la circa 1.000.000 de luptători, a venit în Geția, să ocupe Geția. Armata Geției, condusă de regina Tomiris, a învins uriașa armată persană la Adam Clisi și s-a înălțat acolo mausoleul de la Adam Clisi. În memoria celor care s-au jertfit atunci și de atunci încoace pentru apărarea teritoriului național, s-au înălțat o mulțime de monumente. Noi avem în calendar și în fapt avem Ziua Eroilor, când în numeroase localități ale României, aproape în toate, sunt monumente ale eroilor, sunt cinstiți eroii neamului. Mâine avem Ziua Armatei, când îi vom cinsti pe eroii care s-au luptat pentru un al doilea război mondial pentru eliberarea pământului strămoșesc. Dacă ar ști eroii neamului ce au făcut și ce fac urmașii lor din 1990 încoace cu teritoriul național, cred că e puțin zis că se întorc în mormânt. Noi, cei de acum, avem obligația să contribuim la modificarea textului constituțional în privința vânzării pământului la străini, să se interzică, până se modifică Constituția, că e o treabă mai complicată, Guvernul României poate, prin ordonanță de urgență, să interzică vânzarea pământului românesc la străini, așa cum au făcut-o multe alte țări din Uniunea Europeană și bine au făcut. Vă rog. Noi trebuie să știm și să promovăm. Partidul România Noastră asta face. Promovează un obiectiv foarte normal și o regulă foarte normală, că acest pământ, acest tezaur, nu este al nostru, ci așa cum se spune, că a zis Ștefan cel Mare, este al urmașilor noștri. Ca atare, noi astăzi nu avem niciun drept ca să-i lăsăm pe urmașilor noștri fără țară, fără teritoriu, fără teren. Deci, dacă nu ai țară, unde stai? Nu ai teren, unde stai? În aer? Și aerul, că tot ce e deasupra terenului este al proprietarului, se zice, da? Sau al statului. Și atunci, noi românii ce ori mai face? Sau copiii noștri, că noi ne ducem, da? Ce ori mai face? Unde ori mai trăi? Decât așa, alungați prin străinătate, pierzându-și identitatea. Vreau să aduc în discuție și pe un alt prim-ministru, Călin Popescu-Tăricianu, care în 2005, prin legea 247, a deschis calea, așa cum spuneam, a retrocedărilor către cine? Către cei care au fost odată despăgubiți, către optanți.
ați auzit de optanții de după primul război mondial, deci efectiv a anulat tot ceea ce România a plătit la acești indivizi cărora nu trebuia să le plătească absolut nimic, pentru că ei n-au cumpărat de la români. Să intervin puțin ca să le ofer câteva informații celor care ne urmăresc și care probabil că au auzit de procesul optanților, dar nu prea știu în ce a constat acesta. Ce s-a întâmplat? După primul război mondial și după Marea Unire de la 1 decembrie 1918 s-a ajuns la tratative de încheiere a păcii și a fost încheiat tratatul de la Trianon în 4 iunie 1920. Autoritățile statului român le-au dat posibilitatea etnicilor maghiari din România și în special din Ardeal să aleagă. Vor să rămână cetățeni ai României sau vor să plece în Ungaria. Dacă au optat să plece în Ungaria, statul român s-a angajat, deci nu avea această obligație, pentru că prin tratatul de pace s-a stabilit toate bunurile aflate pe teritoriul României Mari, mă refer mai ales acum la cele din Ardeal, aparțin statului român. Dar atât de generos a fost statul român, s-a angajat să-i despăgubească pe acei proprietari de terenuri, în special au fost grofi de prin Ardeal, care au optat să plece în Ungaria. Și atât de generos a fost statul român că le-a plătit și recolta care nu a fost strânsă în toamna anului 1918, valoarea acestea. Din informațiile pe care le-am, în urma ce a făcut statul ungar, au plecat foștii proprietari în Ungaria și apoi statul ungar a dat în judecată România și a pretins să fie despăgubiți. A avut loc procesul la Paris, delegația României a fost condusă de Nicolae Titulescu. În urma acestui proces, România a pierdut procesul și a fost obligată să le plătească optanților, celor care au plecat în Ungaria, din cifrele pe care le-am găsit, echivalentul la peste 100 de tone de aur în monede, aur de 24 de carate, în monede. Cantitatea exactă o știe Banca Națională, pentru că și se găsește cu siguranță și în arhive, dar nu știu de ce istoricii nu se străduiesc să limpezească și această problemă. Acolo s-a prevăzut în bugetele de stat ale României, dacă rețin bine undeva de prin anii în jur de 1927-1930, în fiecare an s-a prevăzut suma care se plătește optanților din Ungaria. Deci ei au fost despăgubiți, au rămas în Ungaria, s-au ales cu cantități mari de aur. Ce au făcut acum, după 1990, în baza legii la care s-a referit colegul Mândru, adoptată în timpul guvernului condus de alogenul Călin Constantin Anton Popescu Tăricianu, s-a permis ca urmașii optanților să fie despăgubiți pentru proprietățile care au rămas în România. Și din câte am aflat, la Budapesta au fost înființate mai multe firme care fabrică, în ghilimele, cărți funciare false în privința proprietăților pe care le-au avut optanții respectivi. Urmașii lor au venit cu aceste documente false în instanțele de judecată românești și acestea, fără să caute să afle adevărul și mai ales să țină seama că acești urmași ai optanților, bunicii, străbunicii lor au fost despăgubiți de statul român, instanțele românești au decis să le restituie proprietățile pe care le-au avut și pentru care au fost despăgubiți. Ca urmare s-a ajuns la un jaf uriaș în domeniul imobiliar și în privința clădirilor și în privința terenurilor agricole, a pădurilor, și aceste bunuri ale statului român pe care le-a dobândit în baza tratatului de la Trianon, pe care le-a plătit ungurilor, au fost restituite urmașilor foștilor proprietari și acum poporul român, prin instituțiile statului român, plătește în foarte multe cazuri chirii la urmașii optanților. Cunosc câteva exemple și din Cluj-Napoca și din Oradea, unde toată zona centrală a Oradei a intrat în proprietatea Ungariei
se plătesc de către autoritățile statului român în imobile unde funcționează licee maghiare, se plătesc 20.000, 30.000 de euro pe lună chirie. Același lucru se întâmplă și în Cluj-Napoca, centrul Clujului și nu numai, în timpul administrației lui Emil Boc, adică peneliste, așa, asociați cu ceilalți care guvernează țara de 34 ani, adică o distrug, nu o guvernează, o distrug și o cedează, o transferă la străini. Aceleași lucruri se petrec și în municipiul Cluj-Napoca și în orașele, mai ales din Ardeal. Permiteți-mi să fac o precizare. În vremea cât am fost primar al municipiului Cluj-Napoca, 12 ani, nu am cedat o palmă de pământ românesc la firme ungurești, la persoane fizice, juridice, maghiare sau la bisericile ungurești. Ne-au dat în judecată, am câștigat toate procesele, le-am dovedit că au venit cu documente false în instanță, dar spre deosebire de acea perioadă, în vremea primarului Emil Boc, de care ați amintit, alogen și el, au fost retrocedate, după opinia mea, cu încălcarea legii, aproape toate imobilele din zona centrală a municipiului Cluj-Napoca au fost cedate Ungariei. Ce trebuie să mai rețină cei care ne urmăresc este că o parte dintre acești optanți sunt criminali de război. Da, e foarte bună subliniere. Ei nu aveau sub nicio formă în fața mea, am adus acum aici chiar tratatul de pace din 10 februarie 1947, care are prevederi speciale pentru acești criminali de război. Mai este și o altă problemă și cu asta cred că ar trebui să punem punct emisiunii, faptul că, contrar tratatului de pace din 4 iunie 1920, arhivele Transilvaniei, așa cum erau denumite, nu au fost retrocedate, restituite României. Nici cele de la Viena, nici cele de la Budapesta. Acest lucru a permis aceste falsuri de care făcea vorbire domnul președinte, Gheorghe Funar, și a permis o grămadă de abuzuri. Justiția noastră, ne luând în considerare un lucru elementar, adică prezentarea documentelor originale sau copie după original, nu cele care au fost traduse după 44 și în timpul ocupației hortiste mai ales și după 1918 au fost traduse în maghiară și inclusiv cele de care vorbeam la început, de transfer de proprietate după 1918, între 18 și 40. Iată câte lucruri, câte falsuri și un aspect foarte important, dacă ne uităm la toți ocupanții teritoriului țării noastre, din toate timpurile, prima și cea mai mare grijă a lor a fost și este și astăzi, România aflându-se sub ocupație străină astăzi, din 89 încoace, România este sub ocupație străină. Asta trebuie să înțelegem. Inclusiv acum, sau mai ales acum, se face într-o veselie transferul de proprietate, așa cum vorbeam, de teren, de teritoriu, da? De capital social, nu numai de terenuri, de toate imobilele și alte bunuri și valori ale statului și ale poporului român, de la români la străini, adică să ne aducă iarăși în situația aia în care eram când eram eu bagi la ei, săraci, fără pământ, la mâna lor. Cu acestea cred că... În încheiere aș mai aduce un exemplu ca să nu creadă cei care ne urmăresc că avem treabă și exemplificăm numai ce a făcut rău împotriva României, Ungaria și etnicii maghiari de la noi, marea lor majoritate. Aș mai aduce un exemplu. Sibiul, și nu numai Sibiul, tot în Ardeal, prin încălcarea flagrantă a legii și în baza unor hotărâri ale instanțelor judecătorești, mai ales din Sibiu, s-a ajuns ca Forumul Democrat al Germanilor din România, organizație pomenită în procesul de la Nürnberg și în urma acelei hotărâri a procesului de la Nürnberg, Forumul Democrat al Germanilor din România a fost etichetată ca organizație nazistă
Singura din România. Da, singura din România. Ea nu avea dreptul, această organizație, să se reînființeze în România și să dobândească proprietăți. Cu încălcarea legislației internaționale și din țara noastră, s-a ajuns în vremea când era primar la Sibiu și președinte al Forumului Democrat al Germanilor din România, alogenul Klaus Werner Iohannis, s-a ajuns ca să fie recunoscută această organizație în instanță și instanțele românești au hotărât să retrocedeze către Forumul Democrat al Germanilor din România proprietățile pe care le-au avut în perioada dinaintea și din timpul celui de-al doilea război mondial. Au fost evaluate aceste imobile și terenuri, valoarea lor întrece 20 de miliarde de euro. Este un alt jaf făcut împotriva poporului român. Din păcate, parchetul din România, în frunte cu procurorii generali pe care i-am avut și cu Direcția Națională Anticorupție, nu și fac datoria și nu apără interesele poporului român. Se fac că lucrează. Ceea ce trebuie să reținem este că prin acțiunile pe care guvernanții străini și ocupanții străini post-decembriști le-au făcut, prin aceste transferuri de pământ în afara legii, au încălcat nu numai legislația internă și Constituția țării, sau Constituțiile care au fost de-a lungul timpului de atunci, ci au încălcat și cele două tratate internaționale de pace, cel din 4 iunie 1920, deci după primul război mondial, și cel din 10 februarie 1947. Deci amândouă tratatele sunt, pentru că și legislația aferentă internă a fost adoptată ținând cont de prevederile acestor tratate. Deci aceste acțiuni ale ocupanților post-decembriști, ocupanți străini, da? Încalcă inclusiv prevederile acestor două tratate. Cu acestea punem punct? Da, ne oprim. Punem punct. Vă invităm să ne oprim aici și mâine, fiind Ziua Armatei Române, 25 octombrie, când în 1944 a fost eliberată ultima brazdă de pământ românesc, e vorba tot de teritoriu, mâine îi cinstim pe eroii neamului care s-au jertfit pentru eliberarea țării. Din păcate, în încheiere, sunt nevoit să vă aduc o informație șocantă. Împreună cu mai mulți colegi din conducerea filialei clujene a Partidului România Noastră, în data de 11 octombrie, am depus o coroană de flori la monumentul gloriei ostașului român din centrul municipiului Cluj-Napoca. 11 octombrie 1944 a fost ziua când armata română a eliberat Clujul de sub ocupația hitleristă și ortistă. În acest an, din partea armatei române, divizia Gemina, nu a fost depusă nicio floare, nu coroană, nicio floare, nici la monumentul gloriei ostașului român. Am fost și în cimitirul eroilor de pe Calea Turzii, nici acolo nu a fost depusă nicio coroană din partea armatei române. În acel cimitir al eroilor de pe Calea Turzii, unde sunt înmormântați militari care au căzut în bătăliile pentru eliberarea Clujului, pe lângă români, sunt nemți, unguri, îngropați acolo, au fost depuse 4 coroane. M-am dus și am citit pe panglicile respective. Una nu avea panglică, era cu flori albe, mă îndoiesc să fie din partea armatei române, care n-a depus la glorie ostașului român, la 2 pași de sediul diviziei Gemina. Era o coroană din partea primăriei, o coroană cu panglică pe care scria din partea Societății Cultural-Patriotice Avram Iancu și una care m-a șocat, n-am mai întâlnit așa ceva, din partea locuitorilor de pe strada Paris din Cluj-Napoca. Felicitări! Ei au venit, au depus aceste coroane, armata română, n-aș vrea să folosesc o mulțime de epitete care îmi trec prin minte în momentul ăsta vis-a-vis de conducătorii armatei române.
n-au depus o floare pentru eroii neamului care s-au sacrificat pentru eliberarea Clujului. Mâine sper că vor fi prezenți la manifestări și să fie organizate manifestări și armata, divizia Gemina, continuatoare a fostei armate a 4-a din Ardeal, să-i omagieze pe eroii neamului. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, vă dorim sănătate și numai bine. Vă mulțumim și aș vrea să vă invit pe cei care sunteți în Cluj-Napoca sau în trecere prin municipiul Cluj-Napoca, mâine să participați la acest eveniment de omagiere a Armatei Române, este Ziua Armatei Române, și să puneți o floare la Monumentul Eroilor oriunde, dacă veniți în centru, la Monumentul Gloriei Ostașului Român. Noi acolo vom fi și vom transmite în direct de acolo acest moment omagial. Vă rog să distribuiți emisiunile noastre ca să știe cât mai mulți români de ele, să știe punctele de vedere pe care le are Partidul România Noastră și v-aș ruga să fiți alături de noi. Ne puteți contacta, aveți pe pagina de Facebook inclusiv numărul de telefon, puteți să ne contactați, mail-ul și așa mai departe. Deci cei care doriți să vă alăturați aceste echipe de patrioți, de naționaliști români, vă așteptăm alături de noi, pentru că numai împreună putem face lucruri într-adevăr deosebite. Unirea face putere. Vă mulțumim și vă dorim o dupămasă plăcută. Doamne ajută și la mulți ani, Armata Română! O seară bună!